Da, dar când nu mai era foc, gata. E gata. Moare aici. Da, Giuna, de ce? Poți să faci și să pui să încălzească și coridorul. Dar astea... Le pot pune în colegi. Le pun jumătate în colej, nu dacă nu știu să-mi pun modul cătălinci. Așa e fain, mai la un moment. Găsesc ce am de ea și mă dea atunci oricum mai spuneam mobila și îmi dau aici mai prima cameră. Aia chiar că eu zic eu de scoasă. Ca să le scot. De doar trebuie să pun ceva. Nu aruncate. Pui acolo, în casa bătrână. Aia urmă și mă faci cu călătorul. Ăsta da, poți să pui acolo. Îi pui în casa bătrână, aici ce să mă. Da, oricum aici vine, o să pun canapeaua aia de dincolo și masa. Și acolo am zis că fac un dormitor din nou. Din spălarea ce? Să faci țărăneaște. Îmi bag dormitor cu Vanessa, că dacă e doar și am și noi tot jos și ea tot jos, vestul sus e mai frig. Ce o să fac mereu ăla. Și aia mai vestul vii dormi jos, e cald jos. Mai de tot am zis că vine mai impactea și dai și mai spălat, că mă duce aia. Trebuia să mă fi dus înapoi înainte să înceapă școala, să iau hârtie în bani să se traduc. O bagi aici așa? Așa am vrut să o bag. Oricum mai zis că dacă e să rămâne la lichidare în zi, trebuia și la ce maternal, de nu bag acolo. Nu bag acolo, acolo unde ridic 4 luni. Stau acasă. Cel basă. Cu Georgiana să merg la cer și fac un cont în euro. Să merg de acolo bani aici. Am 24 de ani și ceva au avut, doar am eu doi în spanele. Și au zis am la acum, mai trebuie de ce mă gândesc biliard, mai îți face altă 6 luni. Aici acolo. Oricum aici ta trebuia uși termopane, plus cum a spus și la aia trebuia. Hai, dar cine știu că iau mai în casă. Mereu bine că am venit astăzi cu Gheorghe. Nu, acolo nu știu unde o pune una. Una e sigur și una... La postul la colej, nu? Scos priza pe undeva pe afară, să fac o gaură. Un frigider, că nu scoate priza și arunc și acolo tot. Băi, are priza aici. Ăla, dacă nu știi să pui cumva, știi, să dea să vadă încolo spre drum, știi? Să vedem coagul. E una nici acolo. Am dat și acolo, una mi-am dat eu comandă și una cred că de aici am dus, nu știu cum a fost. Două am și acolo. Uite, m-am dat și mi-a stat capul când plecăm spre pune. Am mai ales aici am dat că nu mai ții acolo. Ok, dar și aia le-am și scoasă în cutii. Dar mi se pare de aici, când mi-a dat atunci de două. Și a dus una și una. Sau nu și mă fără. E, dar a mea și o care am luat acolo pentru că nu știu ea acolo. Nu pot să zic că am luat eu. I-am dat atunci poturile alea cu lumini. Am pe mânturile alea așa, mi se pare că 2 ani.
acolo, că am zis eu, aia e bun pentru gresie. După gresie, știi, să... Da. Marie și-a dat comandă și ea vine nu știu ce fulărează. Nu i-a venit ce-a vrut ea. Dar bă, și acum am drac, am luat-o cu 2 euro și acum am Dar văzut ce o să 6 și o euro. comandă junior cu... Da, vieti, niște pentru geamuri și la moc. Dar aia, da, veritele așa acolo era la Eros, nu știu cât 1 euro, am luat și nu știu cât de 45 la vieti. Dar ea și-o dat nu știu ce mopă, de asta. Și a venit unul, mi l-a făcut acum nu știu ce lung, să-mi doa, eu nu știu ce prostie aia, cum ar fi păstul canapea să bag să scot, nu știu ce prostie aia. Să ne mai vadă măsări. Dar e bag, e acolo casă, e făcut. Și o să anecuri. Și ce fac, ne tot curent, poate ne vin cu le-am făcut acum are calculat, nu știu ce braț, ne-am văzut și la ele, nu acolo, de anul trecut. Mi-am luat de acolo, dar așa cum am ăla, îmi iau pe internet, am văzut 5 euro și ceva, dar dacă nu mai sunt 2 când mi-am luat eu atunci. Iară, este. Da, tu! Mă duc în cabai. Da, nu, ca aici, acolo este apa, am băgat boilerul în priză, mă duc în cabai. Dar nouă nu ne-a venit. Lulele a lucrat cu eu venit. Eu zis, Lean, da, tu dai de calculare, ai văzut în 2026, lulele a lucrat cu eu venit, minus 1.400.000 nu știu cât. 1.500.000. Asta vezi de anul trecut când ne-am mutat noi pe alea și de anul vestul și de anul trecut. Ce știi, recalcularea ceva, stai să vezi și nouă cum ne-a venit. Ca asta chiar zicea nu Andreea, să vezi cum ne-a venit și nouă. Dar stai, că mă duc să-mi fac baie, nu mă duc acum, să-mi fac baie măcar. Mă duc să mă spăl la cap, că am un păr în cap. Ea a zis și... Ha? Stai, i-a zis și să-mi ia bază, că vreau să mă duc să fac, să călesc ceapa, știi? Mor. Dă dracu la figurească de mai guresc, că am băgat mâna vai, ce mai puțin, că n-am știu cu ce să mă zbăr pe mâini. Am băgat mâna în varză, mi-a intrat totul tu. Fai, pe mână și m-am spălat și tot, fai, că am eu, n-am mai știut de mine. Nu, că eu am zis când fac aia, știți când fac normale. Și am zis lui să intre în Lidl, să ia lui Vanessa hamburger și am zis ia varză și să văd dacă nu-i spun lui să-mi ia un lenor de la semana. Să mă ia. Cum e? Da. Dacă vrei, vină acum, că îi dau mesaj, îi dau, ies în polo, nu mai am, trebuie să-mi iau, dar oricum nu cred că o vine, că dacă vinea pe așa poate, îi spunea la Ileana. O să nu cred că o vine, pe mâine pe acolo vine. Nu bun. Și coborăm noi în urți. Nu bun, ha? Da. Mami, după mine. Asta când îi se pune mult, n-am zis. E, cea din așteptare. Când am găsit atunci. Care, când mai știu care lucru? Ăsta așa și ăsta așa? Așa. Ăsta? Aha. Sau poți să pune în deci îmi stai pe și pe internet. Sau așa. Cu albastru.
N-am găsit așa, n-am avut așa la el. Nu, adică nu ține mirosul în haine, că spui. Ori poate și mașina nu vine. Oricum nu, asta nu e de 7, e de 6. De 6 kg? De 6 kg până pe ea cu el. Acele bilele, ceale, tot de la... Ori de la KFC, de care bile, de ceale, știi ce cu? Ani de ani. Nu Ne-am avut ca acolo, mi-au ăla miroase fain și ține în haine. De la acum din aveam cu mașina, puteam să mă duc acasă, mă las. Îmi iau rășela. Nu, ce, nu mai am niciun termen, nu știu. Nu stau, nu stau mult, până să nu vin... Ce sunt? Și în spital să duc pe acela. L-am montat acolo. Când a fost doctoriță. Apoi coboră lulele ăla. Hai pui cu ele. Hai că mi-am ocupat cu tine. Ia să fac Ce ne ducem pe jos? Nu, cu mașina cu Mimi. Cum să te duci pe jos, iubire mea? Nu te duci mai pe jos, așa, bravo. Vezi cu bani ce că ia.